Din partea lui prințesa Liță, special pentru tăicuțul ei, pentru Matei, Liță, care nu-l va uita niciodată, se fac două vorbe speciale din partea mea, Robert din Apărători. Ia uzi. Doamne, te-aș găsi pe cineva, măi, Doamne, să se menecută tăvă. Măi, Doamne, i-aș da tot ce am în geantă, măi, Doamne, să mă lase să-i spun tată. Doamne, i-aș da tot din portofel, ca să stric tată la el, Doamne. Măi, Doamne, plâng și-mi cur lacrimile, că vin sărbătorile. Auzi, și nu ești tată acasă, și plâng cu inima arsă. O, prințesa e dărâmată, of, ce amărâtă soartă, Doamne, că a rămas fără tată. Of, că a rămas fără tată, Doamne, Doamne.